Dragi ascultători, ne bucurăm să fiți împreună cu noi aici la Radio Vocea Evangheliei București și de asemenea ne bucurăm să o avem din nou alături pe doamna Irina Pârvu, psihoterapeut de familie. Bine ai revenit, Irina! Mulțumesc, bine v-am regăsit și vă îmbrățișez pe toți care sunteți pe 94,2. Noi am dorit să continuăm în această ediție discuția anterioară și anume despre creșterea adolescenților. Ajung într-o perioadă în care există transformări hormonale și atunci și manifestările lor sunt într-un anumit fel. La unii poate se manifestă mai blând, mai ușor, cu mai multă delicatețe și alții poate au o schimbare mai abruptă și am vrea să intrăm mai în esența acestor lucruri a creșterii adolescenților și mai cu seama celor care sunt ceva mai dificili. Sigur, adolescența este o perioadă care poate are ca și cuvânt de ordine schimbarea. Adolescenții cresc și se schimbă, arată în primul rând altfel și știm cu toții ce transformări se întâmplă la o fată, ce transformări se întâmplă la un băiat și astea sunt cele evidente, da? Însă vorbim despre multe alte schimbări și transformări care au loc în interior, care nu sunt atât de vizibile, dar pe care într-un fel sau altul le resimțim atunci când avem un adolescent în casă, în familie. Și ei se schimbă, într-adevăr, hormonal, cum ai spus tu, pentru că își încetează activitatea unele glande și intră în activitate altele. Se schimbă și neurologic, se schimbă psihologic, se schimbă fiziologic, se schimbă felul în care funcționează creierul lor, se fac legături neuronale noi acolo. Dacă am fi să ne gândim doar la aspectul ăsta al schimbărilor, adolescența este o perioadă de modelare intensă și pe afară și pe dinăuntru. Sau am putea spune că este o furtună a adolescentului în interiorul lui și de multe ori această furtună iese în afară. Așa, e o furtună. Sunt foarte multe schimbări și asta cumva îi face pe părinți așa să se întrebe retoric uneori ce s-a întâmplat cu copilul meu, unde este, că parcă nu-l mai recunosc, parcă nu-l mai regăsesc, acum se enervează mult mai repede, parcă, nu știu, ridică niște ziduri în jur, nu mai vrea să vorbească la fel cum făcea înainte, stă noaptea treaz și vrea să doarmă ziua. Da, și așa mai departe. Unii spun chiar parcă am un extraterestru și pentru că, nu știu, arată altfel, se poartă altfel, e cu totul și cu totul altă persoană. Însă nu este nimic anormal. Lucrurile sunt așa cum trebuie. Da, nu e nimic anormal și e chiar frumos și interesant să descoper cine stă acolo în camera cealaltă, da? Cum este adolescentul meu? Da, a fost un copil drăgălaș și cârlionțat și vesel și glumeț. Acum a intrat în adolescență. Hai să văd ce am eu de făcut ca părinte ca să-l cunosc pe acest adolescent al meu. Pentru că dincolo de ziduri, dincolo de, nu știu, retragerea în camera lor și așa, sau de importanța pe care încep să o dea grupului, adolescentul continuă să aibă nevoie de părinți. Însă niște părinți care, dacă până acum au stat în proximitate fizică față de el, când era mai mic, acum nu mai e nevoie de aceeași urmărire și de aceeași apropiere la nivelul ăsta fizic. Dar apropierea emoțională trebuie să existe, trebuie să lupt, să o păstrez, pentru că așa am căi de comunicare cu adolescentul. Asta este ceea ce îi întristează așa de mult pe părinți. Nu mai știu și nu mai pot să vorbesc cu el sau cu ea. Nu stă de vorbă, nu îi mai place. Asta nu trebuie să ne facă să capitulăm, dimpotrivă să-mi pun întrebări, ok, ce trebuie să schimb eu la mine? Cum să pun altfel problema încât să reușesc să mă apropii și să reușim să fim în continuare împreună și nu separat pe drumul ăsta al vieții, atâta vreme cât stă el în casa ta ca părinte. Așa este, așadar un atașament normal, corect din copilărie poate duce la o construcție și mai bună în adolescență și în primul rând trebuie să le îndreptăm privirile copiilor noștri către Dumnezeu pentru a-și preda inima Lui. Este cea mai bună și cea mai sigură soluție ca ei să aibă o creștere frumoasă, o creștere cum își dorește Dumnezeu. Irina, mulțumim frumos din nou pentru aceste frumoase sfaturi și te mai așteptăm la o viitoare ediție aici la Radio Vocea Evangheliei București. Mulțumesc!
Mulțumim și dumneavoastră, stimați ascultători. Vă rugăm să rămâneți în continuare cu noi aici pe Frecvența Veștilor Bune.